Trebuie să te întreb ceva. Ce? Te rog, apropie-te. Ce este? Vrei să mergi să ne dăm cu Sania? Sigur, presupun. Ce s-a întâmplat? Spune-ne tu, cum ai ajuns în iceberg? Și de ce nu ești înghețat? Nu sunt sigur. Apa! Ești teafăr? Trezește-te, amice! Ești teafăr! Ce e chestia aia? El e apa, bizonul zburător. Sigur, și ea e Katara, sora zburătoare. N-ai nicio grijă, se ia cu apă. Deci, locuiți prin apropiere? Nu-i răspunde. Ai văzut săgeata aia de lumină? Probabil că încerca să dea semnale flotei focului. Oh, da, sigur e spion pentru flota focului. Poți să-ți dai seama după privirea lui malefică. Acest paranoic e fratele meu, Sokka. Dar pe tine cum te cheamă? Eu... Sunt Aang. Ai strănutat și ai zburat 3 metri. Serios? Credeam că am fost mai sus. Ești un stăpân al aerului. Cu siguranță. Lumină intensă, bizon zburător, stăpâni ai aerului. Cred că am insolație de la lună. Merg acasă unde totul e normal. Păi dacă n-aveți cu ce, vă pot duce eu cu apa. Ne-ar plăcea, mulțumim! Oh, nu! Eu nu mă urc pe monstrul ăsta pufos. Speri cumva că va apărea un alt tip de monstru care să te ducă acasă? Eventual, înainte să îngheți de tot? Bine, zburători începători, țineți-vă bine! Apa! Hai, hai! Haide, apa! Hai, hai! Wow! De-a dreptul uimitor. Apa e obosit. Puțină odihnă și va pluti printre nori. O să vezi! De ce îmi zâmbești așa? Zâmbeam?